Băieții, Șun. Arată că urmărim. suntem Adapca Info. Suntem acolo. Facem și noi un vlogging. Puneți mă muzica lui Viorel și Vulpița să comentăm la ea. Care să bag comentarii acolo în descriere și eu vă răspund la comentarii. Spuneți ceva, băieți. Zi ceva, Jordan. Tot apă de aia cu vulpița. Nu mă vulpița și una, ce să vulpiță, O goi sărlat. diceți. Tot de aia serbu și-l dă. O, Jordan, pentru bota Jordan, o gata Jordan. Vorbiți pe românește dacă vreți să faceți info. Banii. Cel mai tare român ăsta. Ionuț Caterla. Facem acest video pentru Viorel și Vulpița. Pentru Vasile Hobei. Cel mai... Pentru duba lui și tău. Pentru muștar. Are o dubă muștarii. Și pentru flăcăii lui Puro. Uite, puro. Criminal. Gheorghe Dincă. Gheorghe Dincă. Uitați-l pe Dincă. Arestați-l. Huduiește-l. Uduienii. Atâtea mai gândit să mă sumă doile. Pena gata ci. O, Jordan, sucură Jordan. Ada, Mama, ta mândru trincă la mamă. ala badani. Ala badani tu la știința pe bară. Sucul, rămâne. Sucur. Ala de matale doile. Dă-ți păl când ai manul. Uitați-l pe omul negru. Gheorghe Dincă. Ăsta violește copiii. Fă bă, dile de cu Viorela. Revenim cu mai multe.